ce m-am pierdut în sălbăticia suferinței mele, am găsit calea, viața mea misterioasă, irevocabilă, sacră. Nu mai era nevoie să ating ceea ce văd, ceea ce vedeam, nici nu mai era de multă vreme obiectul vederii mele, calea venea spre mine. Odată cu iubirea nemărginită, adevărată, ca soarele, care-mi făcuse rând pe trup, numai că sub pielea arsă și dureroasă, se ivise carnea roză ca un trandafir și pură ca el, strălucitoare în miezul zilei, să se tot mire șopârlele și puște, și ferigile țite din piatră în piatră, pe drumul pustiului, din sălbăticia suferinței mele. La înviere. Printre picăturile de sudoare în iarbă, fructul mic la rădăcina frunzei, furnicile în eternele lor munci care nu se mai sfârșesc, firele de iarbă care puse sub o lupă, lumea amară, gustul amar al mădrăgunei uscate, în umbra grădinii crește țeapă spre cer, uscată, scoate ca firele din torană, rădăcini cât vrejul, și totuși frumoasă, picături de sânge, pe muchia cântării, secerată, pe marginea șanțului, voinicul de 27 de ani, revenit din Siberia, e vară, e cald, mi-e frig. Îi ajung numai până la genunchi. Mă strâng putere lângă această gamă rănită, apăsându-mi obrazul din ea, ochii strâng și dăprimează și lacrimile curg pe rană și o spală, un imperiu de furnici de iarbă de pe sub, și văd până în străfundul pământului, reavă în parfumat, culoarea lui casarie și proaspătă, și transparentă, ca lacrimile acestea de copii, mult mai vitează decât orice inimă vitează la înviere. În raza care bate, e ca și cum m-aș liniști. E ca și cum ți-aș vedea aripile enorme. Mai e puțin și această mare trage la mar ceea ce noi nu vedeam. Otrava, pacea, scârba și lumina și întunericul orașului pierdut, doar singurul în care eu mai cred. Ține-mă strâns între aripile văzute, în transparența mea decadentă. Și mă vor confunda cu moartea și cu viața, și voi fi viața, viața. Să renasc în această viața mea, misterioasă și fabuloasă, glorioasă și rănită, un înveliș fragil. Un nor ce naște sânt pe fulgere fosforescente în rază.